Auziți fel și fel de enormități și nu mai știți ce să credeți. Unii vă învață că am trimis sute de vagoane cu aur la Istanbul. Telenovelele turcești că trăiam în paradisul toleranței și că administrația otomană era foarte îngăduitoare. Aflați astăzi cifrele reale direct din gura istoricilor profesioniști și bazate exclusiv pe izvoare istorice de primă mână și nu pe interpretări lăutărești, ori și mai rău, influențate de convingeri politice ori ideologice. Îndrăznim chiar să afirmăm că aceasta este prima încercare serioasă de calculare a unei sume totale în istoria internetului. Vă salut! Numele meu este Adrian Gheorghe, sunt doctor în istorie și osmanistică și membru al proiectului internațional de cercetare Corpus Draculianum. Dacă doriți să ne susțineți, vedeți mai jos. Dar cea mai simplă formă de susținere este abonarea în masă și distribuirea acestui episod pe unde nimeriți. Nu lăsați niciun vecin să respire fără să știe de el. Din capul locului trebuie făcute câteva precizări foarte importante. Episodul de astăzi va aborda doar plata celebrului haraci, acesta nefiind nici pe departe singura plată pe care voivozii țărilor române trebuiau să o trimită porții. Unele erau mai mult sau mai puțin regulate, altele doar ocazionale. Dintre toate acestea, cele mai importante erau cadourile și atențiile, pișcheși, sau românizat peșcheși, oferite cu ocazii cât se poate de variate, de la înscăunarea unui nou vezir până la cumpărarea de influență printre birocrați și factorii de putere otomani. Până și cel care îți deschidea ușa la palat trebuia uns corespunzător, cu un bacșiș. La fel și cel care cumpăra bunăvoința celui care îți deschidea ușa, adică lubiștii voivozilor la Stambul, cum i-am numit noi astăzi, sau fețe bine știute, cum se numeau ei pe atunci. Și așa trebuiau plătiți. Haraciul era însă cea mai consistentă dintre toate aceste plăți. Și atenție! Acesta se ducea direct în trezorăria sultanului și nu la înălțarea de tot felul de vile de demnitari otomani. Marea majoritate a izvoarelor despre haraci sunt otomane. În ciuda prejudecăților multor români, cele mai multe sunt de încredere, dat fiind faptul că sunt de factură birocratică. Dacă o cronică poate minți cu nerușinare pentru a-l pune pe șef într-o lumină cât mai bună, documentele administrative nu își propun să manipuleze publicul pentru simplu fapt că nu sunt destinate publicului. Ele sunt acte destinate exclusiv uzului intern, de cele mai multe ori secret, al sultanilor și birocraților săi. Aceste documente sunt astăzi publice, fiindcă arhivele nu mai sunt de mult secrete. Deci, mare atenție! Să nu le băgăm în aceeași oală cu cronicile otomane. Ni s-au păstrat chiar unele chitanțe în otomană teșchere ale plății haraciului. Da, chitanțe, fiindcă așa face un sistem birocratic avansat, precum cel otoman. Din păcate, acestea sunt doar din a doua parte a secolului XVI, fiindcă fondurile arhivistice otomane mai vechi au fost vândute ca maculatură la începutul secolului 20. Și aceasta este o mare problemă, fiindcă nu știm cât exact s-a plătit. De cele mai multe ori știm doar cât cerea sultanul. Asta nu înseamnă că și primea mereu ce cerea. Prin urmare, episodul de astăzi are în vedere mai ales pretențiile otomanilor de la domnitorii români. Ca să evităm lungi și plictisitoare discuții, ne vom restrânge la prima jumătate a secolului XVI. Astfel, rămânem fără discuție în limitele Evului Mediu, așa cum am discutat în acest episod. Dar o să fiți surprinși să aflați că tocmai multe dintre figurile dragi nouă din manualele de istorie românești au trebuit să accepte măriri semnificative ale haraciului ca să-l convingă pe sultan să le dea lor tronul. Rămâneți deci cu mine până la capăt și aflați câte tone de aur au plătit mutenii și moldovenii la visteria sultanului otoman. Dar rețineți că imensa sumă rezultată este doar un calcul minim și destul de aproximativ, fiindcă cuantumul haraciului a variat. Uneori sultanii au ascultat jalbele domnilor români și au redus haraciul, spre exemplu din cauza ravagilor cauzate de multele războaie.
ori de cataclisme naturale. Alteori, plățile erau complet sistate. Unii domni, precum Vlad Țepeș, au reușit să-l convingă pe sultan că banii salvați de la plata haraciului ar fi investiți bine în acțiuni benefice deopotrivă domnului și sultanului. Alteori, mai ales la început de domnie, unii pur și simplu nu puteau plăti, fie din cauză că domnul precedent fugise cu visteria precum Basarab Țepeluș în anii 1470, fie că le trebuiau banii pentru consolidarea domniei. Alteori sultanul trebuia să înghită în sec și să accepte că nu are cum să-l convingă pe voievod să-i aducă tributul. Aceasta se întâmpla fie când sultanul era abătut în conflicte armate istovitoare pe alte fronturi, fie când balanța de putere atârna de partea domnilor români. Asta de obicei în urma unor alianțe de succes cu diversi vecini care semnalizau fără echivoc că îl vor susține pe voievod în cazul unei intervenții otomane. Haraciul se plătea de obicei de Sfântul Gheorghe, sau Hâzâr Elias, cum îl numeau otomanii, care îl confundau cu Sfântul Ilie, adică pe 24 aprilie. În secolul XV, plata se făcea exclusiv în monede de aur, de diferite proveniențe. Aur să fie. Odată cu apariția talerelor occidentali, adică a grelelor piese de argint de circa 28 de grame, curuși în osmană, otomanii au început să accepte de la caz între 20 și 90% și altceva decât monede de aur, deși aceasta rămânea în continuare preferată. Indiferent de moneda în care se făcea plata, calculul se făcea mereu în naspri, osmană acce. Despre aceasta v-am vorbit aici, așa că nu mă mai repet. În caz că din diverse motive nu se putea plăti nici în aur și nici în taleri, monedele neacceptabile trebuiau convertite cumva pe plan local, astfel încât să meargă la visteria sultanului doar moneda preferată. Apropo, visterie. Visteria sultanului se numea Hazinei Humayun, adică visteria imperială. De aici cuvântul hasna în română. Remarcați ironia plătitorului român de impozite. Fiind direct vecini cu otomanii, nu trebuie să ne surprindă că muntenii au început să plătească haraciul cu aproximativ jumătate de secol înaintea moldovenilor. Și din acest motiv, în cuantum sensibil mai mare, când au început să plătească muntenii și ce caracter aveau aceste plăți, nu prea se știe exact, fiindcă ne aflăm în perioada de istorie otomană cel mai slab documentată, cu siguranță, însă în timpul lui Mircea cel Bătrân. Cronicarii otomani, din păcate, tocmai cei târzii, afirmă că Mircea ar fi început să plătească haraci în preajma bătăliei sau bătăliilor de la Argeș-Rovine, 1394-95. Despre acestea într-un episod viitor, fiindcă este destul de complicată treaba. Cel mai probabil însă, acești cronicari târzii erau influențați de realități curente și contemporanelor. Ei pur și simplu au asumat că ce se întâmplă sub ochii lor s-a întâmplat cu orice voivod valah dinaintea lor. Așa cum facem noi azi când, familiarizați fiind cu statul modern, ne gândim automat că acum jumătate de mileniu ar fi funcționat totul cam la fel. Deloc și ba din contră. Mircea, înfrânt inițial, cel puțin politic, s-a întors în țară cu ajutor maghiar. L-a învins pe domnul turcilor, Vlad Uzurpatorul, iar operațiunile militare au continuat până când au culminat în 1396 cu marea confruntare militară de la Nicopole. Apoi, atenția sultanului Bayezid Trăsnetul s-a concentrat aproape exclusiv pe chestiunile din Anatolia și pe înfrângerea beilicurilor locale. Cam greu deci să ne închipuim că pe la 1394 Mircea chiar putuse să fie forțat la plata haraciului. El a plătit cel mult ceva atenții, fie la curtea din Edirne, fie pe la șefii de acângii de peste Dunăre, spre a le cumpăra bunăvoința și a-i ocoli teritoriile în desele lor incursiuni. Așa cum ne informează un raport italian, cel târziu în 1401, Mircea se afla iarăși în rapoarte tensionate cu sultanul Bayezid, care anul următor avea să fie înfrânt de Timur Lenk în fața Ankarei. A urmat o perioadă până în 1413, când, așa cum v-am arătat în acest episod, Mircea a tot încercat să pună sultani favorabili pe tronul din Edirne. Într-un final, totul s-a întors împotriva sa. Prin 1413-14, noul sultan Mehmed I își trimite armatele pentru prima dată în Valahia. Unii istorici spun că acum ar fi început Mircea să plătească tribut.
Mai sigur este totuși că acest punct trebuie fixat în ultimul său an de viață, când mai pierde și Dobrogea. În cazul Moldovei, situația este mult mai clară, fiindcă ni s-a păstrat chiar scrisoarea sultanului Mehmed al II-lea, scrisoare scrisă în 1455, atenție, în slavonă, prin care solicita de la Petru Aron plata a 2000 de sloți roșii. Numiți și sloții tătărăși sau galbeni roșii, aceștia erau imitații de ducați venețieni, țechini, produși în părțile controlate de tătari, în special în Crimea, și care destul de des erau de calitate ceva mai inferioară. Cum nu se afla într-o situație prea roz, știm sigur că Petru s-a conformat și a trimis la sultan pe boierul Mihu. Până în 1450 nu avem absolut nicio informație despre plata haraciului muntean. Având însă în vedere marea instabilitate politică de după moartea lui Mircea cel Bătrân în 1418 și faptul că, disperați după tron, pretendenții trebuiau să facă concesii dureroase la poartă, este foarte greu de închipuit că aceștia ar fi putut să-l fenteze cumva pe sultan. Ba din contră, foarte probabil s-au înghesuit care mai de care să-i cumpere bunăvoința. Prin urmare, haraciul a continuat să fie plătit în cuantum de cel puțin 3000 de galbeni pe an. Din surse multiple, inclusiv de la un fost secretar al sultanului Giovanni Maria Angiolello și de la un extrem de bine informat posibil spion, Jacopo de Promontorio de Campis, știm că în primii 3 ani de domnie, adică până în 1459, Vlad Țepeș a trebuit să plătească 10.000 de ducați anual. Din acest an și până la urcarea pe tron a fratului său, Radu cel Frumos, în 1462, muntenii nu au mai plătit haraci. Odată cu urcarea lui Radu cel Frumos pe tron, haraciul ar fi fost mărit după unii la 12.000 de galbeni. Avem însă marele noroc ca perioada până la 1521 să fie precis documentată grație unui document otoman intern relativ la plata exactă a haraciului muntean și moldovean, document aflat astăzi în arhivele Palatului Topkapı din Istanbul. Acest document ne arată că până în 1471 Radu cel Frumos a plătit de fapt 500.000 de accele, ceea ce înseamnă cam 10.000 de galbeni. Odată cu luarea tronului în 1474 de către Laiot Basarab, s-a decis sporirea haraciului cu 100.000 de accele, ceea ce într-adevăr înseamnă în total 12.000 de ducați de aur. Aflat sub presiune tot mai multor cheltuieli cu desele sale campanii militare, Mehmed al II-lea a decis în ultimul său an de viață ridicarea acestui haraci la 14.000 de ducați ungurești, engurisie sau florini ungurești, Engurus Filuri. Fiul acestuia, Bayezid al II-lea, l-a redus apoi cu 1.000 de ducați. În deceniile următoare, cuantumul a variat, plus, minus, 50 până la 100.000 de aspri. Spre exemplu, Mihal Olu Ali Bey făcea pe la începutul secolului XVI petiție osmană arz la poartă pentru reducerea tributului muntean cu 100.000 de aspri. Odată cu urcarea pe tron a fiului lui Vlad Țepeș, Mihnea cel Rău, care, precum v-am arătat aici, se afla într-o deosebit de complicată situație politică, tributul a urcat la 600.000 de accele. Neagoe Basarab, care, ca fiu al lui Pârvu Craiovescu, avea probleme de legitimare, ocupă tronul cu ajutorul lui Mihaloglu, ruda sa turcită de la sudul Dunării. Cum nu avea confirmarea porții, Neagoe a încercat să-și asigure bunăvoința lui Bayezid al II-lea, urcând haraciul la 700.000 de accele. După 1514, noul sultan, Selim I, care fusese susținut de tabăra opusă lui Mihaloglu, îl forțează la o a doua și radicală creștere a haraciului la 1.000.000 de aspri. Această creștere a fost însă doar episodică, de vreme ce succesorii săi la tron au plătit până în timpul lui Suleiman Magnificul, fiul lui Selim, iarăși 700.000 de accele. Creșterile haraciului au fost motivate nu doar de contextul politic, cât și de deprecierea asprului. Dacă în timpul lui Vlad Țepeș un ducat de aur echivala în medie cu 50 de aspri, în timpul lui Neagoe Basarab acesta era pe la 60 de aspri, iar o jumătate de secol mai târziu peste 100 de aspri. Deci milionul de accele nu mai era 20.000 de ducați ca pe timpul lui Vlad Țepeș, ci cel mult 16.500, iar 700.000 de aspri cel mult 12.000. Vedem așadar
că, suprapus peste deprecierea monedei de argint, în care se calcula tributul, dar și bugetul otoman, cantitatea aurului nu variază așa de puternic. Odată cu luarea tronului în 1456, Ștefan cel Mare a trebuit să accepte mărirea haraciului la 3000 de ducați venețieni, efrengie. Iar la o dată necunoscută, pe care unii istorici o bănuiesc undeva după cucerirea Chiliei în 1465, la 5000 de galbeni. A continuat să plătească până cel târziu, în 1474, când refuzul plății tributului a condus la dezastroasa campanie în Moldova a lui Suleiman Hadâmbul, belerbeiul Rumeliei, în decembrie 1474, ianuarie 1475. În 1479, Ștefan relua plata haraciului de 5000 de ducați. În ultimul an al vieții, adică un an mai târziu, sultanul Mehmed al II-lea l-a forțat și pe voievodul moldovean să plătească 1000 de ducați în plus la haraci, ca și pe vecinul său muntean. Și tot din aceleași motive. Așa cum o făcuse și în cazul Munteniei, odată ajuns sultan, pe linia politicii sale generale de detenționare a unor relații cu supușii, Bayezid al II-lea a redus și haraciul Moldovei cu 1000 de galbeni și așa a rămas la 5000 de galbeni până în 1515. Însă nu a fost plătit în toți acești ani, fiindcă Ștefan a sistat, se pare, plățile undeva prin anii 1480, act ce a condus la campania otomană care i-a luat cetățile Chilia și Cetatea Albă în 1484. În 1487 Ștefan încheia un tratat cu sultanul, iar plata era reluată, voievodul trebuind însă să trimită haraciul pe 2 ani. În concluzie, Ștefan nu a plătit cel mult 2 ani. În 1515, sub Bogdan al III-lea, fiul lui Ștefan, haraciul a urcat la 8000 de ducați și a rămas așa și sub fiul acestuia, Ștefăniță sau Ștefan al IV-lea. Deci, câți bani au plătit românii otomanilor prin intermediul haraciului? Păi, hai să calculăm. Dar nu uitați încă o dată, cifrele sunt aproximative, însă calcul matematic e precis, fiindcă e responsabilă soția. Ce femeie superioară! Eu sunt doar istoric. Să începem cu Valahia, Muntenia. De la 1417 la 1455, haraciul anual a fost de minim 3000 de ducați. Deși sigur a crescut în acest interval de timp, nu știm cât și când, așa că rămânem la un minim sigur. Total, 117.000 de ducați. Din 1456 până în 1458, Vlad Țepeș a plătit 10.000 de ducați anual. Total, 30.000 de ducați. Din 1462 până în 1473, Radu cel Frumos a plătit la fel. Total, 120.000 de ducați. După 1474, Laiota Basarab a plătit 12.000 și așa a rămas până la Neagoe, care după 1514 plătește episodic vreo 16.500 de ducați pe an, pentru ca după el să revină la 12.000. Total, până la 1521, 607.500 ducați. Deci, într-un răstim de circa un secol până la moartea lui Neagoe Basarab în septembrie 1521, domnii munteni au plătit numai haraci cel puțin 874.500 de galbeni. La o greutate de circa 3,5 grame aur per ducat, asta înseamnă peste 3 tone de aur. Acum atenție moldoveni! Moldova a început să plătească haraci mult mai târziu. Petru Aron a plătit un an doar, anume în 1455, 2000 de ducați. Total, 2000 de ducați. Ștefan cel Mare plătește între 1456 și 1465 3000 de ducați anual, iar între 1466 și 1474 5000 de ducați. Total 75.000 de ducați. În 1479 Ștefan reia plata de 5000 de ducați, iar în 1460 acesta crește la 6000 de ducați pentru un singur an. Revine apoi la 5000 și așa rămâne până în 1514. Însă Ștefan cel Mare sistează plata cel mult 2 ani până în 1487. Total, 171.000 de ducați. În 1515, haraciul crește la 8.000 de ducați și rămâne așa și în timpul lui Ștefăniță, adică până în 1527. Total, 104.000 de ducați. Deci, în răstimpul de 3 sferturi de secol până la moartea lui Ștefăniță, adică în ianuarie 1527, moldovenii au plătit numai haraci
la haznaua sultanală 352.000 de ducați, adică la 3,5 grame pe ducat, mai bine de 1,2 tone de aur. În concluzie, Muntenia și Moldova au plătit până în primul sfert al secolului al XVI-lea împreună aproape 4 tone jumate de aur de cea mai înaltă puritate. Și asta numai haraci, la o evaluare minimă. Și fără a mai discuta explozia haraciului în a doua parte a secolului al XVI-lea. Dar o să o facem cu siguranță în caz că acest episod are succes. La final, doar o mică remarcă pentru potolirea unor frustrări. În caz că atunci când admirați în concediile dumneavoastră minunățiile arhitecturale ale altora, vă întrebați de ce nu am fost și noi în stare să facem așa ceva, sau cât de cât comparabil, acum știți de ce. Și mai știți și de ce eu, ca umil logofăt al său, dau măriei sale Vlad glas de mulțumire pentru fidelitate și vă transmit în felul cum acesta și încheia scrisorile slavone și Dumnezeu să vă veselească.